facem tot cu ei, am rezervă. Mă duc eu la operație mâine. Sau vă fac una galbenă, una roză, așa. Da, da, păi am toate culori, stai să le pun pe toate pe masă. Așa. Și negru, fată, Nici și eu ca negru. dracul din dat, cam astea. Da, cum să-i e rujă străină asta, vorba. Da. Diferite culori. Unchiule, trei la peliciule, nu mai mânca așa, fără nu. Doar manicură facem, nu și pedicură. Peliciule sau cum să spun. Unchiul n-a trișat nevasta aici odată și a făcut 9 copii. Nu buzi numai la urmă. Și s-a îmbrăcat un mireasă la o nuntă, ne-a zis. Da, da. Și l-a furat pe el, nu a mai furat pe el. Valiguardu, 2 mirese, 2 gine. Uite. Dar m-am deghizat, bă, de ei tot cu niște sutiene, cu niște gheme, am cu model. Când pe YouTube, de rând. În afară după YouTube, aia e mai tare că e neagră. Nu se desface, nu știi să desface. Băiatul, trage de așa. Cum vă vede mâine domnul Stăiculescu așa? Se bucură, zice, uite, nu vreau să Nu mai faceți cu neagră, că neagră e urâtă. Da. Așa, și asta cu... Trebuie la o bere. Normal, iubiți iubire. Bun. Galbenă gelozie, roșie iubire. Și roșie, dacă roșie e iubirea. Da, iubirea de Pepe, numai iubirea. S-a dus dracu iubirea. Pepe, iubirea, iubirea. Iubita ce mai face? Cu toți. Cine? Iubita. E cu toți? La școală? Cum e cu Vine toți? și ea pe aici? Mic eu am. Nu vine pe aici? Azi cum va veni, dar azi să nu mor, să vine cu lumea. Vine cu lumânarea, auzi. Bine, dar n-am Vine, a? E și o spătăriță, bărmăniță, Dați-mi și pe dată. așa, penale. Lăsați-l acolo, că după aia ne uităm la penele. Până se întărește ori. Da, trebuie și mișto apare o apă. Cel mai sexy bărbat că nu e nimeni atrás. De ce vă operează? De pietrele n-am. M-am în pietre, mi-am spus, în dreapta, m-am în stânga. Mâine merg și în sală cu dumneavoastră. Da, da, bineînțeles. Te duci la operație? Agentul la operație. Și ce mediu vă operează? Domnul doctor Stăiculescu. Oh, lucru că rău. Unde? În ce bloc operator? La ce etaj? De pe vară și nu. Nu ne luați și pe noi. Da, păi vorbim cu domnul. Cu negru nu e, mă? Păi nu merge de spațiu. Ba da, se desface, dar trebuie să... Numai că dacă puneți negru acum la cealaltă mână nasă. Are mică. Ia, cum să-mi se desface? Uite-o. Uite, vezi cine face? Nu știu, cam ăla. Păi el se duce la sală și de asta. Mamă, ce frumos să văd. Super. Deci e nemaipomenit. Neckerman. E pe Neckerman, da. Auzi, Bianca, să-i dai pe unde e galben după ce se usucă cu roz, așa, dungi. Da. Pe eu la sala de operație trebuie să fiu cel mai sexy acolo. De băzăim a băzăit. Super, nu ne frizează. Muzică, tot ce. Ia uite. Mișto. Care e o melodie și domn? Nu am muzică. Nu ai? Treaba ta de dansa? Știi dansezi? Ca Michael Jackson. Da. Aveți o muzică? Am și pălăria lustrată de... Dar n-am de Michael Jackson. Altceva. Mă dați să vă mai dau dată cu galben. Dacă ne prind ăștia băieți. Da, ce asta și pe YouTube băgat. Am atâtea filmări pe YouTube. Vreau să ne apană pe YouTube. Ce pe YouTube. Sunteți tare înseamnă. Am mai multe filmări. Am făcut ăla care a fost ceva de bărbun și de frică la Am filmări. Hai, dați-mi. Așa de mișto. Așa merg blocul operator. Păi normal. Vale că sunt sexy. Ia, la muc. Sexy balamuc, da. Sexy balabală, da. Și niște picățele față roz. Stai mă să usuce.
mișcare. Se numește asta pedicură, nu? Manicură. Manicură. Așa. Azi și la picioare, dacă e. Și la picioare le faceți? Da, bineînțeles. Este foarte sexy crochița. Da, pe aici, da, știu că a dragul la putem, dar astea și... Mă aștepta să vă miște o pice. Și dau așa din... Da. Faceți. Dacă vreți să le faceți, da, să mișoare. Nu, că nu mai am să mi fac eu. Mă dau afară, dau la mine. Dați-le că vreți să altfel nu se observă. Să vede și asta că e de-aia mată. Îmi fac mâine și eu. Da, da, După ce venim de la fereastră. da. Nu, nu, că le-am strâns eu bine. Am și de la de Spania cu multe de la Controlul și cu Uzu și acolo. Da. Și pe astea, dar nu mai îmblească, să pică mâinile. Da. Așa. În special, de asta, așa îmi trebuie de medic, să dau de elite și să-l țin.